Nu e o poveste oarecare, e un mesaj pentru toți cei care mai speră la visul american. Haideți să vedem care este totuși povestea lui GTA 4. GTA 4 ne aruncă direct în orașul Liberty City, care este inspirat desigur după New York. Povestea îl urmărește pe Niko Bellic, un veteran de război care vine din Europa în America visând la o viață mai bună, fiind desigur atras de promisiunea visului american. Dar aici are parte de un văr mincinos, corupție, mafie și datorii vechi de familie. Pe parcurs lucrează pentru diferite facțiuni criminale sau polițiști corupți, doar ca să se răzbune pentru trădarea suferită în război. În cele din urmă află cine este adevăratul trădător din cauza căruia a pierdut 12 din 15 camarazi de război. Și acum e momentul cel mare. Îl execuți sau îl ierți, dar indiferent de ce alegi, asta nu schimbă cu absolut nimic finalul dureros. Jocul folosește ca sursă de inspirație realitatea imigranților care ajung în SUA doar ca să descopere că visul american este adesea o iluzie. Și tocmai în ideea asta, finalul depinde de una dintre următoarele decizii. Accepți oferta lui Pegorino și faci afacerea cu Dimitri, dar vărul tău Roman este împușcat, deși ținta erai tu. Sau poți să refuzi afacerea și te scapi din prima de Dimitri, dar Pegorino, în căutarea răzbunării, o va ucide pe Kay. Și chiar dacă în final vei reuși să te răzbuni, prețul este prea mare. GTA 4 nu e doar o poveste cu gangster, ci o critică dură la adresa visului american. O tragedie mascată de sarcasm. Trebuie să mărturisesc că pentru mine GTA 4 a fost cel mai slab. Nu m-a prins deloc. Dar nu știu cum a fost pentru tine, așa că vreau să văd în comentarii. L-ai jucat? L-ai terminat și ai uitat de el? Sau chiar ți-a plăcut?